În episodul precedent am vorbit despre soluții eficiente și rapide pentru crizele de fiere și remedii naturale, iar în acest episod voi vorbi despre soluții pe termen lung pentru a preveni crizele de fiere. Vă salut din Chicago, sunt Cipri Kaiser și vă spun bun venit pe canalul meu de YouTube, loc în care veți putea afla o mulțime de lucruri care vă pot schimba viața în bine. Așadar, abonați-vă pentru a primi postări noi în viitor. Vom vedea ce alimente pot cauza crizele de fiere și vom demonta false teorii despre alimente pe care mulți medici sugerează să le eliminați din dietă atunci când suferiți de probleme cu fierea, măcar că nu acestea sunt cauza directă a colicilor biliare, ci anumite combinații alimentare care rezultă în adevărate bombe pentru ficat și fiere. În episodul trecut am vorbit despre colici biliare sau crizele de fiere și am oferit 4 metode simple, naturale, de a scăpa rapid de aceste colici biliare sau crize de fiere, cum se numesc popular. Dacă încă nu ați văzut acest videoclip, vă provoc să-l urmăriți pentru că vă garantez că pe parcursul vieții veți cunoaște multe persoane care suferă teribil din cauza acestor crize de fiere și în acest fel să-i puteți ajuta. Chiar vă invit să distribuiți acest video celor care suferă în prezent de probleme cu fiere. Voi vorbi despre alimente care sunt trigger pentru colicile biliare și de asemenea suplimente care pot ajuta pe cei care suferă de astfel de probleme cu fierea. În primul rând voi adresa problema grăsimilor. Am văzut comentarii și pe canalul meu de YouTube în care cineva spunea că este simplu să eviți crizele de fiere prin eliminarea grăsimilor și a prăjililor. S-ar putea să fie auzit deja de prea multe ori că trebuie să vă feriți de grăsimi și prăjeli și veți vedea că puteți să mâncați grăsimi chiar în exces și totuși să nu faceți crize de fiere sau de ficat. Chiar există această preconcepție în privința bolilor ficatului gras și mulți oameni cred că dacă au boala ficatului gras, trebuie să evite mesele grase. Chiar așa le recomandă unii doctori care nu studiază nutriția să evite grăsimile și mesele grase. Dar sunt și medici care studiază și cunosc cauzele reale ale bolii ficatului gras. Boala ficatului gras nu apare în urma consumului de grăsimi, ci datorită excesului de carbohidrați sau alcool. La fel este și cu crizele de fiere. Acestea nu vor apărea atunci când mâncăm mese grase, ci la combinațiile de mese grase cu carbohidrați, precum lapte, pâine, cartofi, orez, alte cereale sau fructe și legume bogate în zahăr. Cunosc multe persoane care s-au șocat când au auzit această afirmație și care au vrut să testeze dacă este adevărat ceea ce spun. Au început să mănânce slănină, grătare, unt, mititei, untură, ouă prăjite în ulei sau unt, fără să le combine cu alimente bogate în carbohidrați. Și au constatat că nu mai au crize de fiere, spre marea lor surprindere. Însă dacă foloseau doar puține pâine, cartofi, orez, lapte, miere sau la final încercau să se îndulcească cu struguri, măr, banană, portocală sau o simplă bucățică de ciocolată, un croissant sau o napolitană sau mai știu eu ce, rezultatele erau dezastruoase și apăreau crizele biliare. În general, aceștia puneau vina pe mesele grase, fără să știe că acești carbohidrați, în combinație cu grăsimile, cauzau de fapt problemele de fiere. Dulciurile și carbohidrații sunt dușmanul numărul 1 pentru fiere și ficat, însă combinația de grăsimi cu carbohidrați precum pâine, orez, porumb, lapte, fructe dulci și legume dulci creează o adevărată bombă alimentară pentru fiere și ficat. Soția mea, de când a trecut pe dieta keto, care este o dietă bogată în grăsimi și a eliminat alimentele cu conținut de carbohidrați, a scăpat de problemele de fiere, chiar dacă inițial medicii au recomandat operația de eliminare a fierii cât mai urgent. Contrar teoriei pe care mulți medici o susțin că grăsimile și prăjelile sunt cauzatoare de probleme de fiere și ficat, soția mea a scăpat de aceste probleme folosind o cantitate mult mai mare de grăsime zilnică și în plus a slăbit în dieta keto mai bine decât cu orice cură de slăbire, în timp ce a mâncat zilnic unt, ouă, carne și felurite grăsimi. Chirurgul cu care a discutat soția mea și care îi recomanda operația de eliminare a vezicii biliare a rămas șocat și nu putea să creadă când soția mea îi spunea că poate să mănânce dita mai grătarul, pe care să mai pună și un sfert de pachet de unt și să nu aibă crize de fiere atâta timp cât îl mănâncă simplu sau cu salate verzi, fără sosuri dulci din comerț sau cu brocoli, conopidă, fasole verde, varză, ridic sau alte alimente permise în dieta keto și nu le combină cu carbohidrații menționați. Vreau să precizez că soția mea suferea de 2-3 colici biliare pe săptămână, motiv pentru care medicii au recomandat eliminarea fierii.
Așadar, vă provoc pe toți cei care suferiți de colici biliare sau boala ficatului gras să încercați dieta keto măcar pentru 8-10 săptămâni și să urmăriți evoluția sănătății. Această dietă vă va ajuta să pierdeți și câteva kilograme și să vă simțiți extraordinar după primele 7 zile. Grăsimea viscerală, la fel ca și grăsimea de pe ficat, nu apare în urma consumului de grăsimi, ci este cauzată de consumul de carbohidrați. De aceea, persoanele care fac dieta keto slăbesc relativ rapid. Acum este un timp potrivit să dați un like la acest video pentru că urmează să discutăm despre suplimente naturale și ceaiuri care pot ajuta la cei care suferă de probleme cu fierea. Există câteva suplimente care ar putea fi benefice pentru problemele vezicii biliare și în primul rând aș menționa enzimele digestive. Acestea pot ajuta la descompunerea grăsimilor, proteinelor și a carbohidraților, ceea ce ar putea ameliora problemele digestive asociate cu problemele vezicii biliare. Însă, mare atenție, pentru că alegerea enzimelor depinde de tipul de alimentație și simptome. Spre exemplu, lipaza este o enzimă utilă pentru descompunerea grăsimilor. Deci, este de ajutor celor care mănâncă mese mai grase, în special celor care urmează diete keto, deoarece lipaza ajută la digestia alimentelor bogate în grăsimi, cum ar fi carne grasă, uleiuri, untul, brânza și alte alimente grase. Proteaza ajută la descompunerea proteinelor, fiind utilă în digestia cărnii, a laptelui, a produselor lactate, a ouălor și a altor surse de proteine de origine animală. Amilaza contribuie la descompunerea carbohidraților, deci este de ajutor în digestia alimentelor bogate în carbohidrați, precum pâine, cartofi, paste, orez, legume bogate în amidon și așa mai departe. Bromelaina este o enzimă care se găsește în ananas și ajută la digerarea proteinelor din carne, proteine de origine animală, dar nu numai, și a proteinelor de origine vegetală. Papaina este extrasă din papaia și este benefică la digestia proteinelor, ajutând la descompunerea cărnii și al altor alimente proteice. Așadar, dacă sunt vegan și consum multe fructe și legume și alimente bogate în carbohidrați, voi suplimenta în special cu enzima amilază. Dacă sunt taxat pe diete keto, bogate în grăsimi și sufer de probleme cu fierea, voi suplimenta cu lipază. Dacă consum mai multă carne, voi suplimenta mai mult cu bromelaină și papaină. Haideți acum să vedem ce plante și extracte din plante ajută la cei care suferă de colici biliare. Rădăcina de păpădie. Aceasta promovează producția sănătoasă de bilă și buna funcționare a ficatului. Aceasta este relativ ușor de găsit la plafar sau puteți să o culegeți și să o uscați. Eu mi-adun păpădie și rădăcini de păpădie anual. Puteți să faceți infuzie atât din rădăcină de păpădie, dar și din tulpina acesteia. De asemenea, la cei care suferă de probleme biliare, ceaiul de mentă, ceaiul de ghimbir, sunătoare, salvie, fenicul și armurariu sunt recomandate celor care suferă de colici biliare. Armurarium silibum marianum este o plantă cunoscută pentru proprietățile sale benefice asupra sănătății ficatului și a vezicii biliare. Acesta promovează producția de bilă, putând ajuta în sănătatea vezicii biliare, mai ales când suferim datorită unor calculi biliari sau datorită inflamațiilor vezicii biliare. Armurariul este adesea disponibil sub formă de suplimente cum ar fi capsule sau extracte lichide și va trebui să urmați doza recomandată de pe etichetă. Se poate face și infuzii din armurariu prin adăugarea unei lingurițe de fructe uscate într-o ceașcă de apă clocotită. Lăsați să stea acoperit aproximativ 10-15 minute, strecurați și consumați de 2-3 ori pe zi acest ceai. Uleiul de armurariu poate fi folosit pentru a masa ușor zona ficatului și a vezicii biliare în sensul acilor de ceasornic. Acest lucru poate ajuta la stimularea fluxului biliar și la ameliorarea simptomelor. Un alt produs natural ar fi extractul de frunză de anghinare, care stimulează producția de bilă și îmbunătățește digestia în general. Curcumina este un produs din turmeric și are proprietăți anti-inflamatorii care pot ajuta vezica biliară și sistemul digestiv în ansamblu. Puteți să folosiți turmeric proaspăt, care este cel mai recomandat, sau praf uscat pe care să-l puneți într-un pahar de apă călduță în care adăugați suc proaspăt de lămâie și puțin piper. Pepirina din piper și acidul citric cresc considerabil absorpția curcuminei. Eu îmi extrag această curcumină din praf de turmeric. Aceasta este o substanță ușor fluorescentă și extrem de benefică când suferim de inflamații, gripe, răceli, etc. Trebuie să fim extrem de atenți când o folosim, deoarece
acestea ne pot păta rapid și vizibil obiectele din casă. Uleiul de mentă este un alt supliment recomandat celor care suferă de colici biliare. Uleiul de mentă îl putem găsi sub formă de capsule la diferite farmacii care au produse naturiste sau le putem cumpăra online. Așa cum am menționat și în videoul precedent, în care vă spuneam cum să scăpați rapid de o criză de fiere, există un alt supliment și, mai exact, extractul natural de bilă bovină, ox bile, pentru cei care sunt în Statele Unite, Canada și Anglia. Acest supliment de ox bile ajută mult pe cei care suferă de probleme cu fierea. Sper că am reușit să clarific în acest video faptul că nu grăsimile și mesele grase sunt cele care cauzează probleme la cei care suferă de colici biliare, ci combinația acestor mese grase cu alimente bogate în carbohidrați și felurite dulciuri sau fructe, chiar dacă acestea sunt aparent sănătoase și culese din propria grădină. Fructoza din ele, în combinație cu grăsimile, sunt bombe pentru ficat și fiere. Cu acestea fiind spuse, vă mulțumesc pentru atenție, nu uitați să dați un like și să vă abonați la canalul meu dacă nu sunteți încă abonați. Distribuiți acest video celor care suferă de astfel de probleme, iar dacă nu ați văzut prima parte în care vă spuneam cum să scăpați rapid de o criză de fiere prin metode naturale, dați click pe videoul intitulat Soluții eficiente pentru crizele de fiere, care o să apară la finalul acestui video. Vă salut, vă doresc multă sănătate, pe curând!